Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem așadar ce se întâmplă în viața ta din punct de vedere personal, financiar, dar și surpriza. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Și avem justiția, spânzuratul și arcana majoră a transformării. Văd aici o conexiune cu următoarele semne zodiacale: Scorpion, Pești și Balanță. Văd aici că într-un moment de transformări, într-un moment intens din viața ta, a apărut o salvare, a apărut cineva care a venit să te elibereze. E ca și cum erai blocat într-o situație și această persoană a venit și te-a ajutat, te-a eliberat. Pe de altă parte, văd o decizie importantă pe care o iei privind o situație ciudată, privind o situație tensionată prin care ai trecut. O situație tensionată atât din punct de vedere emoțional cât și rațional. Să vedem în continuare. În momentul de față avem 9 de foc. Este un moment în care ești aproape de final, finalul unei etape dintr-o relație, dintr-o prietenie. De asemenea, te văd aici destul de obosit. Poate chiar ești într-o așteptare mai mare de ceva timp. Apoi avem arcana majoră Steaua. Văd o conexiune cu zodia Vărsător. Uite, apare acea lumină de la capătul tunelului pentru tine. Poate să apară un nou început într-o relație, poate apare o persoană nouă în viața ta, dar văd și mesaje, cuvinte frumoase pe care le primești în această perioadă. O veste bună care apare de la o persoană care se află la distanță de tine, într-o altă țară, într-un alt oraș, sau este vorba despre o persoană care este ceva mai dezvoltă. Da? Dacă ești într-o relație și te simți destul de obosit, aici să știi că apare un element care îți dă speranță, care cumva vrea să ducă relația la un alt nivel. Iar dacă ești o persoană singură, aici poate să fie cineva care să-ți atragă atenția sau poate un mesaj pe care îl primești, un apel telefonic. Hai să vedem. 9 de foc. Bun, văd aici că ai fost foarte agitat privind două persoane, privind o situație indecisă. Cineva care jongla aici cu două relații, două persoane, sau văd aici că erai prins foarte mult între două extreme și nu știai ce să faci. Văd că ai fost destul de agitat, posibil chiar acest lucru să te fi obosit foarte mult. Pentru unii văd niște decizii importante aici, poate chiar legate și de bani. Nu știai pe cine să alegi, nu știai ce anume să faci. Și să vedem Steaua. Zece de bâte. Urmează o perioadă aici, poate puțin aglomerată, din punct de vedere personal. Deci poate ai niște lucruri de făcut în casă, în familie, dar văd aici faptul că cineva se va strădui foarte mult să refacă această relație, să refacă această conexiune. Văd aici, uite, o conexiune cu zodia Gemeni sau chiar cu un suflet pereche. E ca și cum lucrezi cu o persoană pentru ceva anume. În această etapă ciudată, da, apare ajutorul, apare acea persoană care ți este alături și avem 3 de bâte. Uite, un drum scurt pe care îl faci, văd aici, dar și cineva care se pregătește să vină către tine. Și avem roata destinului, deci văd un noroc aici pentru tine, care poate avea legătură cu un drum scurt, cu o discuție pe care o ai, cu un nou început.
Uite, e ca și cum stai și te bucuri de munca ta, stai și te bucuri de un moment de relaxare. Te bucuri de tot ceea ce s-a întâmplat până acum. O citire foarte frumoasă, da? Am întrebat ce anume vrea să spună roata destinului și a ieșit Marea Preoteasă. Este clar aici că este nevoie să îți asculți intuiția. Este foarte important acest aspect. Ți se spune clar să ții cont de sfaturile unui împărat, adică poate să fie cineva din zodia Berbec sau o persoană autoritară, deci partenerul tău, un prieten, un părinte. Sau poate chiar tu e nevoie să iei atitudine și să iei niște decizii frumoase pentru plăcerea ta. Hai să vedem acum și îngerii ce zic, ce mesaje ai. Și avem o relație dintr-o altă viață sau o fostă relație. Deci cineva aici se întoarce la tine. Și vi se spune clar să vă cunoașteți mai bine unul pe celălalt, pentru că este posibil ca din acest motiv acea chimie sau acea dorință reciprocă să fi scăzut. Da? Totuși, îngerii spun că pentru unii dintre voi ar fi bine să vă curățați de aceste energii. Poate să renunțați la ceva vechi sau la o fostă iubire. Uite, îmi apare o nouă iubire, da? Sau poate o nouă etapă în această relație. Doar că cineva este nevoie să facă pace cu trecutul. Deci, în cele mai multe cazuri, este nevoie aici să faceți pace cu trecutul, cu ceea ce s-a întâmplat recent, cu faptul că v-a rănit acea persoană, cu faptul că nu au fost lucrurile pozitive. Da? Poate e nevoie să faci pace la nivel spiritual, da? La nivel emoțional, cu o fostă relație, tocmai ca lucrurile să funcționeze mai bine. Apoi avem aici împărăteasa, foarte frumos, o conexiune cu zodia Taur, balanță. Văd foarte multă abundență, văd foarte multă bucurie aici. O femeie care are un rol foarte important în viața ta, dar văd și faptul că ești mulțumit, ești împlinit cu tine, ești mulțumit de tine. Și să vedem ce urmează. Avem 4 de spade, deci aici urmează un moment de odihnă, un moment de liniște. Poate îți iei o pauză sau te gândești să mergi într-o vacanță, te gândești să îți iei o după-amiază liberă doar pentru sufletul tău, pentru a te odihni, pentru a te relaxa, dar în unele cazuri văd aici și o avansare, cumva un rol mai înalt pe care tu îl deții și care te ajută să te relaxezi, să te liniștești. Hai să vedem împărăteasa. 10 de spade, deci se pare, uite, că ai ajuns la un nivel aici, dar care este destul de temător, da? Pentru unii văd clar, că ceva s-a închis, da? Poate este o femeie care te-a supărat sau cineva care are niște probleme aici, dar totuși văd că primește ajutor. Uite, 8 de spade, e ca și cum aveai aici foarte multe responsabilități și nu știai cum anume să le mai rezolvi, nu mai știai cum anume să acționezi. Dar, uite, a apărut un as de bâte, deci și un rege de bâte. Văd o conexiune cu o zodie de foc. Pentru unii, leu, berbec, săgetător, nu este neapărat nevoie să fie un bărbat. Deci e cineva care, uite, ți-a dat o idee sau cineva care urmează să-ți dea o idee, să-ți dea un mesaj, să comunice cu tine. Este ca și cum aveai nevoie de un ajutor, aveai nevoie de o persoană aici. Și din nou este foarte accentuată această energie feminină. Uite, avem și regina de bâte. Aici tu vei primi un ajutor foarte mare din partea unui bărbat și din partea unei femei. Poate să fie un ajutor financiar sau pentru alții este ca și cum vreți să vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru. Poate ceva aparent banal, știu eu. Hai să vedem arhanghelii ce zic.
Arhanghelii spun aici că e bine să practici în fiecare zi ceea ce faci tu pentru a deveni mult mai confortabil și mult mai încrezător în tine. De asemenea, ți se spune că scrierile tale sau proiectele tale creative beneficiază de ajutor și de sprijin din partea celorlalți. Deci cineva care vine și te ajută. Și din nou, uite, o femeie sau ceva ce se întâmplă în preajma unei zile mari, în preajma unei sărbători. Foarte interesant. Mai luăm o carte din acest oracol și apoi vedem surpriza pentru tine. Wow! A sărit un mesaj care vorbește despre putere, despre succes. Deci tu aici vei avea putere, vei avea succes, o conexiune puternică pentru unii cu zodia Leu. Un șef, o persoană cunoscută, cineva care te ajută. Și totuși văd abundență, văd noroc. Să vedem în continuare surpriza. Turnul, wow, surpriza vine cu un moment în care te eliberezi de tot ceea ce te nemulțumea. Da? Și să vedem, avem 4 de monede. Simt aici o eliberare pentru tine și o mai mare încredere pe care o vei avea. Hai să vedem ce vrea să spună acest turn, pentru că el vine clar cu o eliberare puternică. Niște măști care cad jos de pe față, un moment în care te eliberezi de ceva care te ținea captiv, poate într-o relație, are loc o discuție sinceră, deschisă. Hai să vedem turnul ce spune. Turnul vorbește despre 6 de bâte și 4 de monede. Deci să știi că în anumite cazuri turnul poate să însemne și o petrecere, o bucurie, da? Ceva mare care se întâmplă și are legătură cu o victorie pentru tine. Este o victorie care îți va oferi mai multă siguranță. Ai construit ceva până acum, o relație, un proiect, ceva, dar nu era pe o bază stabilă și acum în sfârșit se clarifică treburile. Da? Este vorba despre o situație în care tot ai stat, ai așteptat. Hai să vedem, 4 de monede. Avem 9 de spade, 7 de bâte. Deci aici văd că te vei stresa foarte mult. Privind ceilalți oameni, privind persoanele din jurul tău. Sau va fi nevoie să îți asumi o anumită responsabilitate. Fie că este vorba despre o relație, fie că este vorba despre partea profesională. Și uite, avem un paj de spade, deci din nou niște discuții clarificatoare pe care le vei avea, dar este clar aici că cineva va fi foarte curios în legătură cu tine, cineva va dori să afle mai multe. Și văd o transformare, o închidere, din nou o conexiune cu un scorpion. Deci, dragilor, în momentul de față, mulți treceți prin niște schimbări și veți fi surprinși cât de rapid se poate rezolva situația. Uite, avem pajul de bâte, din nou, 2 energii tinere, pot fi adolescenți, persoane mai tinere ca vârstă sau poate chiar persoane care se comportă într-un mod mai tineresc. O nouă pasiune, o nouă activitate. Și este ceva ce te va liniști. Hai să vedem îngerii ce zic. Îngerii vorbesc despre un copil, da? Iubirea ta, da, sau viața ta amoroasă este afectată de către un copil sau de către o nouă persoană, un nou început. Și uite, văd pe cineva care, din nou, se întoarce din trecutul tău. Deci cineva care dorește o împăcare. Poate este cineva care are un copil sau cineva care nu dorește copii. Și aici vei avea o discuție foarte sinceră cu această persoană. Uite, din nou, deci niște discuții foarte sincere. Și în unele cazuri ți se spune totuși să stai optimist, pentru că este posibil ca această persoană să fie cea aleasă. Doar că, repet, cineva trebuie să facă pace cu trecutul, adică fie să ierți persoana aia pentru
ceea ce a făcut, pentru ce a greșit. Din nou, a sărit o carte. Uite, văd pe cineva care dorește aici să te protejeze. Hai să clarificăm puțin turnul și cu acest oracol. Uite, este o teamă pe care tu o ai în legătură cu un proiect, în legătură cu o persoană. Îți era teamă de ceva anume și uite, aici tu primești un mesaj care te va provoca, da? Sau poate chiar primești un mesaj cum că lucrurile se liniștesc. Și avem din nou acest mesaj, sarcină, proiect, ceva ce crește. Da? Deci e clar aici, tu ai parte de abundență, deci reușești să rezolvi situația. Asta e surpriza. Să vedem un sfat pentru tine. Sfatul este să-ți împărtășești cadoul sau darul cu ceilalți și să înțelegi că nu poți să mulțumești pe toată lumea și că este nevoie să riști. Să faci ceea ce îți place ție, să înțelegi că ești diferit. Cu toții suntem diferiți. Este important să riști. Mai vreau o singură carte și au ieșit mai multe. Și avem din nou un copil sau o persoană mai tânără. Este o persoană foarte puternică din punct de vedere energetic sau este o nouă persoană. E ca și cum sufletul tău se expandează, sufletul tău ajunge la un nivel foarte înalt și văd faptul că ceva se termină foarte rapid. Da? Ceva se finalizează extrem de repede pentru tine. Și are legătură cu o persoană care seamănă mult cu tine. Poate cu un suflet geamăn, da? Cu o flacără geamăn. Și uite, este o veste pe care o primești fie de la distanță, fie această veste are legătură cu o călătorie, cu o lună de miere. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.